Maria Elena Melnic. Școala de magie, Liternet. Amalia Elena Melnic. Școala de magie avea darul să dispară din viețile bărbaților. Orice magician ar fi invidiat felul în care dispărea. Ea căuta, da, ea căuta bărbatul perfect, dar nu s-au căsătorit. Da, ea căuta bărbatul perfect, dar nu s-au căsătorit. Motivul și el căuta femeia perfectă. Școala de magie avea darul să dispară din viețile bărbaților. Orice magician ar fi invidiat felul în care dispărea. Câteva întâlniri, da, câteva întâlniri și puf, dispărea. Ea căuta bărbatul perfect, dar nu s-a căsătorit. Motivul și el